Cum ești, Maria? Spival, Dragoș. Am alunecat în fluviu de gânduri. Super. E singură sau cu cineva? Sunt singură. E noapte sau este zi? Este între. Foarte bine. Care e nivelul vibrațiilor tale? 82.322. Perfect. Iar acum ce vreau de la tine este să mergi, să o cauți, să o găsești și să te conectezi telepatic cu Denisa. Și când ajungi acolo să-mi spui, te rog. Da. Ai găsit-o? Da. Super, mai ai găsit-o din punct de vedere energetic. Deci de la gât în jos, închisă la culoare, iar doar la cap, deasupra pe cap, ai cum îți coroanele alea când iei premiul la școală, cum se făcea înainte, ca o coroană așa de energie albă. Iar în rest e întunecată. Cine a pus ca și așa? Când s-a ridicat aura ei, s-a ridicat toată și a rămas doar în cap. De la gât în jos, nu mai are. Deci aura ei e strânsă cumva în zona capului. Ok. Cine și face așa, licărești, ca și când e deranjată de faptul că stă acolo. Foarte bine. Cine a pus acea coroană pe cap? Acea coroană este aura ei turtită. Ok, cine a turtit-o? Această energie negativă, care e exact ca și când ar fi o ceață neagră și s-ar ridica de jos în sus, de la picioare în sus, până la gură, să zic așa. Deci numai jumătate de cap, atâta se vede. Super. Bun, Maria. Deschide-te, rog, nu sunt portal intradimensional acolo, din aia. O să deschid în dreapta mea un portal. Unde vrei tu? Da, ea este în fața mea. Ok, iar eu o să număr de la 1 la 5, iar la 5 toate energiile negative care sunt cu ea, în ea și pe lângă ea, vor fi absorbite de acel portal, iar tu vei spune ce se întâmplă. 1, 2, 3, 4, 5. Portalul s-a activat. Da. Tragi. Dragoș, vreau să spun că am atins când tu mi-ai spus cine a pus portalul, acum trage. În timp ce trage portalul, lăsăm să curăți bine. Da. Tu mi-ai spus că cine a pus acea lumină acolo sau da. Și eu am atins și informația mi-a venit mult mai târziu. De la spate văd un cap cu coarne, cu urechi, cu două rânduri de coarne, dar nu se vede fața. Fața e umană, dar are coarne. Super. Dar deci are doar cap, iar restul e ca un abur, ca o ceață. Încă nu și-o lua forma totală. Perfect. Lasă să se curețe de energii negative, Denisa, și după aceea ne ocupăm și de acea entitate, ok? E destul de... Gata, Dragoș, s-a curățat. Ok, închide portalul și sigilează cu foc. Am închis, l-am sigilat. Iar acum transmite-i mental Denisei, ca la rândul ei să transmită mental tuturor entităților care sunt cu ea, în ea și pe lângă ea, să se desprindă în totalitate de corpul ei fizic și energetic și să ia o formă în fața voastră. Și să-mi spui ce se întâmplă. E o siluetă de om. Da. Neagră, dar un negru.
Într-adevăr, cu două coarne care duce spre spate, două rânduri de coarne și pare are și ghelea ca la melc, așa? În sus Da. două și în spate două. Parcă sunt niște antene, așa, nu știu, nu neapărat coarne. Parcă sunt niște antene, exact cum sunt antenile de la melc, când dacă le atingi, se strânge. Exact asta vreau să spun acum. Atinge-le și spune dacă se strânge ca la melc. Da, se strânge, se strânge. O Maria, melc. Și atât, ce să zic, așa e că arată capul. Silueta este umanoidă, dar cum să zic eu, adică el nu stă în forma asta. El când circulă, circulă doar cu capul ăla și în spate e ca, exact ca un fum, ca o ceață care alunecă și se infiltrează pe oriunde. Ok, atinge te rog frumos această entitate, citește informația ADN și vezi adevărata formă. Păi tocmai ce ți-a mai explicat forma, Dragoș, nu și altă formă. Deci nu și altă formă. Ok, perfect. Nu. Ce numește? Ijin. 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 Ok, mă las povestea. Te rog. Ijin, mă auzi? Da. Bună seara! Bună! Îmi pare bine să te cunosc. De cât timp ești tu cu Denisa? De 9 ani. De cât? De 9 ani. Păi și atunci când am mai făcut sesiune, unde ai fost? Că nu te-am găsit. Nu era. Dar unde erai? De-aia era așa curat. M-ați lăsat fără implanturi? A, da. Și ai pus altele acum? Da. De unde vii tu? Din Hău. Poți să fii mai specific ce e Hău? Din văzduhul universului. Păi nu mai vorbi în metafore. Și spune exact. Deci? Nu pot să-ți spun. De ce? Pentru că nu vreau să-ți spun. Chestiuțele alea ce sunt, antene sau ochi? Și antene și ochi. Și dacă aș veni eu la tine și ți-aș tăia câte una până mi-ai spune, ce-ai zice? Păi de ce? Uite că așa vreau eu. Așa vreau eu. Și tu nu poți să mă oprești. De aia. Da, da, pot să te opresc. Serios? Vrei să încercăm? Nu. Vreau să-ți vezi de treaba ta. Păi în momentul de față, la ora actuală și minutul actual, tu ești treaba mea. Deci, de unde vii? Din univers. Momentan, am o părere destul de bună despre tine, adică te consider o entitate inteligentă. Dacă ești inteligent, te rog eu frumos, nu mai îmi da răspunsuri stupide. De unde din univers? Din universul care te plimbi și tu, am și eu voie să mă plimb în univers. Vii de pe o planetă specifică? Nu. Dar ce faci? Plutești așa pe univers? Sediul nostru este aici, pe Terra. Sediul vostru al cui? Am nostru. Cum te cunoscuți voi de către umani? Entități ale templierilor. Din ce sunteți făcute?
Nu știu. Și dacă ai ști, cine ai răspunde? Din celule? ADN? Ok. De ce sunteți entități ale templierilor? Ce treabă aveți cu ei? Suntem în slujba lor. Făcând ce sau ceea ce trebuie să, ce trebuie să faceți? Colectăm energie. Pentru cine? Nu știu, noi ne ducem, o depozităm și atât, atât avem voie să știm. Câte energie e de la Denisa? Cât o folosești tu și cât o dai? Pentru existența mea, mi-ajunge 2%. 3, cel mult, 2,75% iau eu și restul o depozitez acolo. Bun. Hai să terminăm cu prostiile. Ia spune tu mie, ai cumva contracte cu ea din alte vieți? Nu. Ești mascul sau femeie? Nu sunt nici mascul, nu sunt nici femeie. Dar ce Dumnezeu ești? Nu am gen feminin sau masculin, nu există la mai. Ok. Cum vă mulțiți atunci? Nu știu, nu cred că ne mulțim. Cum apăreți în existență atunci? Nici asta nu știu. Ești nu avem voie să știm. Noi trebuie să ne facem treaba așa tot. Exceptând energia care o iei de la Denisa, ce altceva mai ai tu de la ea? Ia zi. Nu iau nimic altceva. Nu mă minți. N-am. Ce să iau? Ce să iau de la ea? Te întreb. Nu există altceva, doar energie avem nevoie. Avem niște cutii colectoare, unii mă duc și o pun acolo și atâta tot. Iar că nu facem cantitatea de energie suficientă, vom fi distruși dacă nu ducem cantitatea suficientă de energie. Atâta tot. Cine să vă distrugă? Cine ne-a făcut? Cine ne-a adus în existența asta? Bun creator a mers. Ai zis că ai pus implantul în Denisa, da? Da. Din nou, unde l-ai pus? Tot corpul are. Crezi că ai putea să le spui? De la cap? Da. Dar mă lași fără energie. Te duci și de la altcineva. Da. Bun, lasă-mă cu Maria. Lasă-mă cu Maria. Maria? Da, Dragoș? Fii atentă să se apuce să scoată toate implanturile. Îi scoate implanturile? Da. Spune-mi, te rog frumos, de unde s-a apucat să le scoată? Din cap. Da. Are în craniu, are la urechi, are la gât, da. Are în plexul solar, are pe omoplaț, da. În inimă. În inimă? Da. La mușchiul inimii. Ok.
La glanda tiroidare? Da. La buric? Altundeva? În zona genitală are? Da. La picioare? Și la mâini și la picioare, inclusiv. Super. Pe tot ce e nerv, sistem nervos? Să se apuce să scoată absolut toate implanturile. Smulge. Să le scoată elegant. Să nu fie țăran să tragă, să smulgă. Și după ce termină să-mi spui, te rog. Mai are. Okay. Acum mai scoate undeva în piept, la plex solar, mai jos. Da. 3-7 de implanturi are. Super. După ce termină să le scoată, să le distrugă pe toate, O doare un umăr, umărul stâng, sus aici, mai spre spate, spre omoplată, acolo doare pe ea. De ce? De la implanturi. Avea două implanturi care erau cap în cap, din greșeală pusi, și avea o înțepătură mereu aici la umăr. Și acum când i-o scos, i-o făcut dita mai găuroi acolo. Okay. Ele când le miști, face scurt circuit când se unesc. Uh-huh. Bine, la nivel energetic, ea nu vede, nu simte, dar simte o durere. Înțepături la umărul stâng. I-a scos și de acolo. Mai are la mâini și la picioare și gata. Gata, Dragoș, i-a scos tot. Perfect, să le distrugă complet. I-am spus să le topească. Da. Le topești. O zis că dacă le topești, consumă toată energia care o strâns-o. Nu contează, rezervăm noi după aia. Corect. Le-a topit. Contracte nu are cu ea. Mi-ai spus asta. Iar acum... Deschide-te, rog frumos, un portal intradimensional spre planeta carceră. Bravo, Dragoș! În felul ăsta scăpăm de șefii lui. Deci în avantajul lui că scapă de aici și pleacă și nu mai poate să-l găsească. Super! Spune că rămâne dator. I-am deschis portal, acum le invit să plece. Lasă-l să ducă în drumul lui. Okay. Să facă universul ce o considera de cuvință. Nu suntem noi în măsură să sancționăm. Îl trimitem undeva unde nu va fi găsit. Gata, închid portarul și îl sigilez. A intrat. Bun. Iar acum iau te rog frumos pe Denisa și bag-o în sursă astfel încât să curgă peste ea și să umplă de energie și să-i astupe toate găurile care le-a avut de la acele implanturi și să-mi spui ce se întâmplă. O conectez, am luat-o de ceafă și de frunte și o țin să o fixez pe sursă ca să curgă pe ea. Mm-hmm. Sursa curge pe ea. Da. I se umpli golurile, găurile din aur care sunt făcute din implanturi, se umpli, se încarcă, se astupă. Ok.
Îmi place aici. Verifică, te rog frumos, împământarea ei cum e. E bună, Dragoș. Ok, care e nivelul de vibrație? E slăbuț vibrația ei. Acum, dacă o încarc la sursă, dacă nu crește suficient, o mai încărcă, mai las-o să mai încarci un pic. Mm-hmm. Ok. Gata, o scot. Dragoș, după ce s-au stupat toate găurile de la implanturi, are 70.238. Perfect. E suficient, nu? Da. Ok. Și acum verifică-i, te rog frumos, casa să nu aibă energii negative sau entități pe acolo. Deci când intri de la ușă, pe partea stângă, prin pereti, da, are niște puncte, niște negativități, nu știu de unde vine. Eu azi deschid un portal să-i ocurăți, Dragoș. Te rog. Am deschis un portal în dreapta mea și curăț de la stânga la dreapta. Da. Exact peretele alea unde am văzut eu. În față. Și acum o să întorc portalul invers. Să curăț peste tot. Mai lăsăm un pic să curățim. Să avem garanția că și dacă n-am văzut ceva, să fie absorbit tot. Mm-hmm. Gata, Dragoș. S-a curățat. Ok, închide portalul, sigilează-l cu foc. Ok, îl sigilez. Gata. Bun. Și acum hai să intrăm în alt subiect mai delicat. Și încearcă să vezi, te rog, de ce toate relațiile ei se duc în cap. Din mai multe motive. Te ascult. Deci, unul. Știi cât spuneam eu cu două implanturi să scurcite, să faci scurt circuit în partea ei stângă? Da. Deci când făcea scurt circuit, se descărca automat. Ia. Ok. Unu. Al doilea, rămânea fără vlagă, fără poftă de viață, nu interesa nimica când se descărca. Ok. Nu mai dădea 2 lei pe nimic din jurul ei, mă rog. Plus de asta, ea a ajuns la un nivel de evoluție spirituală care trebuie să fie mai atentă la evoluție spirituală, la dezvoltarea personală, la evoluție spirituală. Ce Dumnezeu să facă, să călugărească? Nu. Să țină cont și de treaba asta. Să țină cont și de treaba asta. Atât trebuie să facă. Sau un moment. Da. Și de asta este zgâlțit. Și aveți acum o grămadă de chestii bisericești, de mătăni și alte. Nu are legătură cu biserica, ci cu doar cu evoluția ei și atât. Am glumit, Maria. Ca să-și țină, să înțeleagă cine este ea, pentru ce s-a născut și încotro se îndreaptă. Ea trebuie să țină, să gândească un pic, pun un pic întrebările astea, să fac un, pentru că nu e obligatoriu să evoluezi, să persiști
în treaba asta. Nu, dar din când în când, așa, să se mai gândească și la treaba asta. Pentru că îi vin în față tot felul de experiențe, de chestii, dar ea nu ia nimic din ele. De asta o să-i vină și mai grele și mai... Dacă ei ar lua, s-ar opri evenimentele astea așa. Ok, tu acum te-ai uitat doar la ea, dar gândește-te că pot să existe probleme și pe partea bărbaților cu care a avut o relație. Da, și pe partea ei este probleme. Niște porți prețivi toți, nu? Nu neapărat. Nu neapărat. Ce-ați și ei spus? Sunt spiriti, și ei sunt spiriti în evoluție. Sunt convins. Nu. După părerea mea, și femininul și masculinul, din punctul meu de vedere, sunt la egalitate, dragoste. Deci pe mine mă doare inima, să zic așa, și de energia feminină și de energia masculină. Spun sincer, nu trebuie să facem nicio diferență, pentru că unul fără altul nu este un întreg. Înțelegi? Nu poți să pui minus cu minus, trebuie să pui plus cu minus ca să existe o baterie, să zic așa, da? Suntem noi baterii singuri, fiecare separat baterii energetică productivă, da? Nu neapărat. Nu o găsit ea, probabil că nu i-a venit timpul, dar o să-i vină cât de curând. Și din treaba asta ea iar are de învățat. Ce anume? Să facă mai multe filozofii, la cum e ăla, cum e ăla, cum e ăla, de ce e așa. Deci nu, toate lucrurile care se întâmplă până acum sunt normale, nu e nimic diferit. Nu e nimic de care ea să creadă că are o problemă. Nu. Ce a apărut până acum sunt lucruri care trebuia să se întâmple. Ah. Nici de cum că vai, n-a fost să fie sau că ea nu o să aibă. Nu, ea o să aibă partener. Ea nu o să rămână așa. Doamne ajută. Poți să vezi pe unde e partenerul ăsta lui? Uite că îmi face semn că e foarte curios. Vreun an, peste un an și o plună de acum încolo, ea va fi exact cuplat. Au, Doamne. Da, un an și o plună. De acum încolo. Să scrii data asta și să, când o să se întâmple treaba asta, să ne anunți. Ok, dar poți să vezi cumva orașul în care este acest bărbat destinat ei? În partea din nord, la vreo 180 de kilometri, în nordul casei ei. La vreo 180 de kilometri. Nu ar fi chiar atât de departe. Nu, nu e departe, dar nu-l cunoaște încă. Dar într-un an și o lună să-l cunoască. Da. Într-un an și o plună o să fie căsătorit. Wow! Ne cheamă la nuntă. Nu știu dacă o să mai fie nunți ca acum, dar o să fie cu el, o să facă casă. Adică o să fie într-un cuplu, nu că o să facă casă, o să fie într-un cuplu. Să fie într-un ceas bun din punctul meu de vedere. Ok. O întrebare stupidă acum. Bărbatul ăsta pe care o să-l cunoască este cumva sufletul ei pereche? Sau un bărbat aleatoriu cu care are o lecție de învățat în această existență? Are o lecție de învățat, el de la ea și ea de la el, se vor completa unul pe altul. Super. Nu e sufletul ei perechi. Sufletul ei perechi nu e aici. Nu e în România, adică. Dar nu va avea ocazia să-l vadă. Bun. Cel puțin în viața asta.
Bun, Maria. Iau acum, te rog frumos, pe Denisa și mergeți la Consiliul care a decis reîncarnarea ei în această existență. Da. Ați ajuns acolo? Da. Din câți membri e forma Consiliului? 9. Care din ei vrea să vă spună? A venit o siluetă de bărbat. Și are un cristal aici. Un cristal albastru. Ok. Da. Denisa vrea să știe de la acest membru al Consiliului care este menirea ei în această viață. Îmi spune că toți care vin la Consiliu pun aceeași întrebare. Menirea lor trebuie să o descoperi. Ea trebuie să se întrebi în continuu și găsești, deci ea are și răspunsul. Ca evoluție spirituală, tot ce fac, ea vine să experimenteze, spune. Ea vine să experimenteze orice întâmplare. Tot ce vede trebuie să cunoască, tot ce aude trebuie să filozofească, tot ce se întâmplă trebuie să experimenteze, să simtă, să trăiască, să înveți răbdarea, să înveți toleranța. Asta trebuie să facă un suflet. Iar prin lucrurile astea, tu experimentezi și acumulezi experiență și crești ca suflet. Dragoș, știi cum îl cheamă pe băiatul ăsta? Nu. Cristin. Scrie, are un cristal albastru la... așa în dreapta, are un fel de buzunar așa, și-a pus un cristal acolo și scrie pe el Cristin. Foarte bine. Mă bucur pentru el. Încântat de cunoștință. Bun. Altceva vreau să-i zică lui Denisa, un sfat, că presupun că este o entitate mai evoluată. Îi spune, vrea să-i transmită că tot ce vine în fața ei, tot, orice vine, că vine un om, că vine o întrebare, că vine un eveniment, că vine o atitudine, că vine un gând, că îi vine totul ce vine, ea doar să uite, să se uite și să gândească, să memoreze, să frământe în mintea ei, să trăiască lucrurile alea, să le primească, pentru că alea îi sunt date ca ea să experimenteze, ca sufletul ei să evolueze. Așa evoluează sufletul. Asta e evoluția sufletului. Super. Oamenii nu dau atenție la orice lucru mărunt. Orice lucru mărunt care îți apare în față, uită-te la el, gândește-te la el, lasă-l să fie. Stai în poziția de observator și uită-te la el, gândește-te, fă filozofie pe lucrul ăla. De ce a venit lucrul ăla? Uite cum este. Uite ce a venit să-mi arate lucrul ăla. Pentru că asta trebuie să facă sufletul. Doar așa prinzi experiență, doar așa te înalți ca suflet. Toți venim în viața asta să facem experiență de viață. Da. Nu a zis nimic nou. Bun. Ce de contractul de reîncarnare al lui Denisa, te rog? L-a adus. Și rog-o pe Denisa ca pe ultima pagină nescrisă să completeze, să nu mai fie interferată de nicio entitate de vibrație joasă. Și să semneze. Denisa scrie? Da. I-am transmis, acum scrie. Da. Să nu mai fi interpretată de nicio entitate. Toată perioada vieții
din nicio entitate de energie de frecvență joasă. Ok. Să semnezi. Da, și după aceea să semneze și toți membrii Consiliului, te rog. Cristin semnează. Gata. Acum semnează și ceilalți cu membri. Da. Da. Mai am ceva să-l întreb, Dragoș? Nu, mulțumește și puteți să vă întoarceți înapoi pe pământ. Mai stăm un pic să ajungă să treacă de jumate ca să semnem. O trecut de jumate, mai sunt trei desemnați și gata. Gata, semnat toți. Acum o iau și ne întoarcem înapoi? Da. Da. Ești ok? Sunteți ok? Da. Bun. Și acum... cheamă pe Lilith să vină, te rog. Creatorul, nu demon. Da. A venit? Da. De lumină sau de întuneric? E de lumină. Super. Și întreabă-o câți copii are? Câți a făcut? Până acum. Trei. Super. Ok. Zic că-i mulțumesc și se poate întoarce înapoi de unde a venit. I-a mulțumit și a plecat. Ok. Iar acum, iau-te rog frumos pe Denisa și mergeți înapoi în timp până când a fost creată acea cetate Puma Punku. Sunt niște pietri pătrate mari, dreptunghiulari. Da. Da, dar s-o iruin acum. Știu. Dar eu ți-am zis să mergi înapoi în timp când a fost ridicat. Da. Ce ființe sau entități vezi tu acolo care a ridicat acea cetate? Dragoșu, ăștia care așează niște pietrele astea care le așează, au niște corpul lor. Dragoș, știi cum arată o omid? Da. Pe spate are o cărare așa de maro? Omidă păroasă? Ei, da, omida aia păroasă care are dunga aia din pia maro. Da. Imaginează-ți un fel de umanoid cu niște mâini așa ca de maimuță mari și forțoase și are așa o dungă maro în cap. E ca o creastă așa, ca o... sunt niște creaturi care pur și simplu iau pietrele și le așează. Și are o mașinărie, are o ceva, un fel de... ca ce să zic acum, are o lumină roșie care le
care le șlefuiești, le gașează, le tai, le... Dar De ei le unde așează, ei le așează. provin aceste entități? Văd un portal, cum o veni prin portal, dar nu văd destinația, de unde vine. Dar pentru un portal au intrat. Uite, o trecut, s-o coborât, dar mulți, sunt câteva sute. Conectează-te telepatic cu unul și întreabă care este scopul pentru care au făcut acea cetate. Aoleu, dar ce ochi au, Dragoș. Ochii lor e o lumină galbenă. Și ei în corp are o lumină. Deci ei în corp are o lumină foarte puternică. Foarte puternică. Se evolua tare față de noi. Păi, să știi că au avut tehnologia aia acum mii de ani. Cumva, Denisa a trăit în acele timpuri? A avut o viață atunci? Da, dar nu aici. Dar? Nu aici, nu. Nu. Nu are legătură nici cu locul, nici cu... Mai degrabă cu zona decât cu... Ba da, cu zona, dar nu a trăit în acele timpuri. A trăit în locul ăla. În locul unde s-a făcut, dar nu atunci. Cu câteva sute de ani. Vreo 700 de ani distanță. Ok. După ce au terminat acea cetate, ce au făcut? Mai repetă că te-am auzit întrerupt. După ce au terminat acea cetate, ce au făcut acele entități? Deci acea cetate e făcută exact cum te-ai duce tu acum la munte și ți-ai face o cabană. Fain. Așa e. Da. Era o întrecere, au făcut, au stat un timp în cetatea și au zis, hai să faci și noi aici. Au stat un pic și tu ai plecat. Exact cum te duci tu acum la munte și îți faci o cabană din lemn și stai un pic și după aia pleci. Okay. Și după aia te mai duci, dacă nu ai să mai vrei vreodată, să treci și să pleci acolo, dacă nu, nu. Bun, Maria. Revin înapoi pe timpul prezent. Da. Și vino și pe la mine puțin, te rog. Da. Și verifică dacă e ceva în apartament sau la mine, pe mine. Dragoș, nu pare a fi ceva, dar nu vrei să deschid un portal să fac o curățare? Da. Hai că deschid un portal și îți curăț tot ce e negativ. Eu am deschis portalul, numărul până la 5 să-l activez. Uh-huh. Iar acolo se număr de la 1 la 5 și toate energiile negative vor fi absorbite de acel portal. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo! Așa, Dragoș, așa. Ia uite ce tragi. Tragi, intră, dar nu mult. Să știi că nu, e curățel apartamentul, arată bine. Adică energetic mă refer, nu trage. Entități sunt pe aici? Nu. Nu ai entități. Uh-huh. Un pic de negativitate, așa ar mai fi cum îi trage, dar bucăți mici, așa. Care mai vin din gânduri, mai vin din vânt, da. Mai... Normal. Bine, Maria. Întoarce-te înapoi la tine. Îl închid, îl sigilez, da, cu foc. Să nu-ți luați portal deschis și mă întorc înapoi. Gata. Tu
Tu ești bine? Ești ok? Da. Te doare ceva? Nu. Bun, iar atunci o să număr acum de la 1 la 5, iar între timp revin apoi în corpul tău și în mintea ta, aducând înapoi cu tine în această realitate toate beneficiile obținute în această terapie. 1, 2, 3, 4, 5. Deschide ochii.